Okay, let's go. Un nou video vine acum, frate, pe care îl încarcă shawarma cu de toate. Să te abonezi cel mai bine. E bine, bine. Pentru că shawarma nu și cine. Dragi prieteni, bine v-am regăsit în bucătăria shawarma cu de toate. Având în vedere faptul că mâine sunt florile și este și ziua mea onomastică, ne-am gândit să vă prezentăm cum se pregătește un tort de mere. Mai precis vom arăta cum se pregătește blatul, pentru că finisajul, cremele, fiecare le face cum dorește. Deci vă vom prezenta cum se face blatul de tort de mere, este rețeta noastră, iar dacă vă place, o puteți urma și dumneavoastră. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 7-8 mere de mărime medie. Depinde acum și ce oală sau ce instrument folosiți pentru blat, cât de mare sau cât de mic este. De asemenea avem nevoie de aproximativ 8 ouă, pe care le vom separa albuși și gălbenuși, dar vom vedea după aceea. Avem nevoie de făină, avem nevoie de zahăr. Zahărul va fi folosit atât pentru caramelizarea oalei în care vom face blatul, dar și pentru compoziția propriu-zisă. Avem nevoie de praf de copt, 1-2 pliculețe, de zahăr vanilat, iar pentru compoziția ce va fi pentru mere, în interiorul merelor, vom avea nevoie de nuci, de gem, iar dacă aveți acasă, de exemplu, stafide, cu atât mai bine. Pentru început vom separa albușurile de gălbenușuri, pentru că fiecare va avea rolul său în acest blat. După cum vedeți, ne-am separat deja cele 8 ouă, albușurile în stânga, gălbenușurile în dreapta. Urmând să ne ocupăm pentru început de albușuri. Mai întâi ne vom ocupa de mere, pe care le vom spăla bine, iar apoi le vom curăța de coajă și le vom scobi, formând în interior o gaură în care vom adăuga mai multe ingrediente. Vom reveni după ce merele vor fi fost curățate și urmărim după aceea alte instrucțiuni. Dragi prieteni, am revenit. Merele, după cum puteți vedea, au fost curățate și scobite și acum urmează să le umplem. După ce merele au fost decojite și scobite, le vom umple cu nucă, pe fiecare în parte le vom umple cu puțină nucă și cu un gem sau o dulceață dulce, le va da un gust extraordinar. Dacă aveți și stafide în casă, ar fi perfecte. Și așa vom face cu toate până când le vom termina și vom reveni. Dragi prieteni, merele, după cum puteți vedea, au fost umplute toate și acum vom pregăti oala pentru a carameliza zahărul și merele pe care tocmai le-am umplut. Vom pune la caramelizat puțin zahăr. Să fiți foarte atenți, dragi prieteni, ca să nu se lipească zahărul de fundul oalei. Amestecați în continuu ca să nu se lipească până când zahărul se va topi. După cum puteți vedea, zahărul începe să se caramelizeze. Mai durează foarte puțin până când se vor topi și ultimele bucăți de zahăr. După ce zahărul se va carameliza, vom vedea împreună că trebuie să ungem pereții acestei oale în care vom face blatul de tort cu acest zahăr caramelizat, pentru a se imbiba gustul și compoziția și în blatul pe care îl vom face propriu-zis. După ce zahărul s-a caramelizat, vom roti ușor cratița în care vom face blatul pentru a acoperi pereții foarte bine cu acest zahăr
caramelizat. După ce am uns și pereții cu zahăr caramelizat, vom pune merele pe care le-am umplut anterior, unul lângă altul, până când vom umple toată oala în care vom pune apoi și blatul. Merele toate au fost puse în ratiță. Acum le vom pune la cuptor pentru aproximativ 15-20 de minute pentru a se coace. În continuare, până când merele vor ieși de la cuptor, ne vom ocupa de blatul propriu-zis. Vom pune un praf de sare în albușuri și le vom bate bine cu ajutorul unui mixer până când se va forma o spumă omogenă. Vom adăuga zahăr în ploaie, cam 150 de ml de grame 200, nu foarte mult pentru că și merele sunt foarte dulci și atunci nu trebuie să punem foarte mult zahăr. Turnăm în ploaie acest zahăr și amestecăm continuu până când se va forma o spumă foarte omogenă. De asemenea vom pune și puțin zahăr vanilat, un pliculeț sau două, îi va da un gust și o aromă deosebite. După ce albușurile au fost bătute bine, ne vom ocupa de gălbenușuri. Pentru a fi mai pufoase, vom adăuga o lingură de ulei pentru fiecare ou pe care l-am separat. Deci avem 8 ouă, atunci 8 linguri de ulei, pentru că acest ulei îi va da o formă mai pufoasă în momentul când vom amesteca cu albușurile și vom pregăti compoziția finală. Amestecăm ușor până când gălbenușurile vor forma de asemenea o pastă omogenă, nu se va vedea niciun gălbenuș întreg, ci totul va fi o compoziție unitară între gălbenușuri și ulei. După ce gălbenușul este gata și am amestecat foarte bine, le vom turna peste compoziția de albușuri. Avem grijă cu ajutorul unei linguri să amestecăm foarte bine albușurile cu gălbenușurile de jos în sus pentru a nu ieși aerul din compoziție, până când cele două se vor omogeniza. Între timp, într-un bol vom adăuga făina, aproximativ 250 de grame. Dacă mai trebuie după aceea, în funcție de ce făină aveți, mai puneți făină. Noi aici am amestecat praful de copt. Am pus 2 pliculețe ca să fim siguri. Amestecăm cu făina, pentru că este mai simplu să se facă o substanță iarăși omogenă decât să fie puse separat făina și praful de copt. După ce am amestecat făina cu praful de copt, vom turna în ploaie și vom amesteca ușor până când se va crea o substanță viscoasă, nu foarte lichidă, dar nici foarte solidă, ca un fel de budincă. Turnăm ușor în ploaie și amestecăm foarte bine să nu se creeze ocoloașe și a nu rămâne făină nedizolvată. Compoziția este gata. Uitați-vă, ca o budincă viscoasă. Aceasta o vom turna peste merele proaspăt caramelizate și copte. Compoziția vom turna omogen. Oricum ea se va așeza după aceea singură. Să umplem foarte bine golurile care există între mere. Ce se aude acum este zahărul caramelizat.
Compoziția a fost turnată, vedeți că este uniformă. Să nu vă speriați că merele sunt peste compoziție, pentru că această compoziție va crește datorită prafului de copt și a spumei foarte bine bătute. O vom pune la cuptorul preîncălzit, pentru aproximativ 30-40 de minute și vom reveni cu produsul final. Dragi prieteni, iată produsul final. Priviți cât de bine arată, priviți cât de bine este structurat. Părțile mai întunecate reprezintă caramelul care s-a desprins de pe pereții vasului. Părțile mai albe sunt merele. Priviți cât de bine arată, dragi prieteni, și vă gândiți-vă cât de bine va arăta ornat. A crescut perfect, uitați-vă ce grosime are. Este un blat foarte reușit, un blat perfect. Vă garantez că miroase extraordinar de bine și urmează ca fiecare să-l orneze după bunul lui plac. Noi o să-l ornăm cu frișcă, poate și puțin topping de ciocolată. Voi îl ornați cum vreți. Încă o dată priviți acest minunat blat, iar dacă v-a plăcut rețeta noastră, nu ezitați să o urmați și dumneavoastră. Până data viitoare, vă salutăm!